Continuăm prin a vă informa că în România numărul de cazuri de femei agresate este într-o continuă creștere. În fața acestei crunte realități, victimele par doar să asiste neputincioase. Cazurile de violență domestică cresc de la o zi la alta, iar autoritățile asistă parcă neputincioase la această cruntă realitate. Anual, zeci de mii de românce sunt supuse diferitelor forme de violență. Zilele trecute a fost raportată o crimă îngrozitoare în Gorj. O tânără de numai 19 ani a fost ucisă cu bestialitate de fostul iubit. Parchetul de pe lângă Tribunalul Gorj formulează astăzi propunere de arestare preventivă în legătură cu inculpatul care în cursul nopții de alaltăieri a înjunghiat o tânără în vârstă de 19 ani pe raza localității Baia de Fier din județul Gorj. Urmează ca cercetările să fie efectuate în continuare pentru stabilirea adevărului și tragerea la răspundere a persoanelor vinovate cu respectarea în continuare a prezumției de nevinovăție. Grav este că victimele simt că nu sunt protejate de stat atunci când își fac curaj și cer ajutor. Deși cer și obțin ordine de protecție, acestea sunt des încălcate de agresori. Specialiștii care lucrează cu victimele violenței domestice nu sunt trainuiți, nu au specializări necesare, suficiente, astfel încât să poată identifica riscul, gradul de risc la care e supusă o victimă atunci când apelează la autorități. Nu mai contenim să trecem vina în sarcina victimei, nu mai contenim să găsim scuze agresorului, atât timp cât noi nu vom reacționa la primul apel al unei victime. Nimeni nu vine să ceară ajutor fără rost. M-am săturat să aud din partea autorităților, ea se folosește de aceste plângeri pentru nu știu ce scop, pentru a-și trașa nu știu ce procese. Nu, o victimă când vine la poliție, vine pentru că e frică și pentru că are nevoie de poliție. În România lucrurile se schimbă prea încet față de amploarea reală a fenomenului. Chiar la începutul anului trecut, țara noastră a fost condamnată de Curtea Europeană a Drepturilor Omului pentru că autoritățile nu au anchetat un caz de violență domestică pe motiv că amenințarea nu era suficient de gravă. Vă rog să rămâneți alături de noi în cele ce urmează, pentru că avem o lecție deschisă despre cum să conducem pe autostradă, dar încercăm prima dată să creăm un context, să înțelegem care este răul cel mai mare, ce se poate întâmpla, deci e bine să fim educați din punct de vedere rutier, pentru că drumul spre litoral s-a transformat într-un adevărat coșmar la finalul săptămânii trecute. 55 de autoturisme, în care erau 150 de persoane, au fost implicate în mai multe accidente care s-au produs în lanț pe Autostrada Soarelui. 16 persoane, printre care și copii, au ajuns la spital. Autoritățile au activat planul roșu de intervenție, astfel că la fața locului au ajuns mai multe echipaje de prim ajutor din 4 județe. Inspectoratul General pentru Situații de Urgență a trimis în zonă și un spital mobil. Din primele informații, cauza principală a carambolului uriaș a fost ceața care s-a format pe autostradă la primele ore ale dimineții. Zeci de mașini au fost implicate într-un accident în lanț pe drumul spre mare. Autoritățile au declanșat planul roșu de intervenție. Primele informații arată că peste 15 persoane rănite au ajuns la spital cu mai multe traumatisme. Între victime sunt și copii. Nicio persoană nu a fost rănită grav, toți cei implicați sunt conștienți și cooperanți. Potrivit Inspectoratului pentru Situații de Urgență Dobrogea, în aceste autoturisme se aflau peste 150 de persoane care au fost evaluate din punct de vedere medical. În acest caz a fost activat planul roșu de intervenție. Potrivit șefului Departamentului pentru Situații de Urgență, în zona a fost trimis și un elicopter SMURD de la Galați. A fost declarat plan roșu și plan alb la Constanța. Planul roșu a însemnat trimiterea de la Constanța a unui număr mai mare de echipaje de prim ajutor, de terapie intensivă mobilă, un echipaj și 13 echipaje de la serviciul de ambulanță, care includ echipaje de tip B și de tip C, iar din județele limitrofe, din Ialomița, s-a trimis echipaje de descarcerare, de prim ajutor și de pompieri de stingere, și s-a trimis și de la Călăraș 4 B-uri, o descarcerare și un ATPVM, mașină de multiple victime, iar de la București s-au trimis 10 mașini de tip B, 2 mașini de terapie intensivă de tip C, un post medical avansat, o mașină de multiple victime și o mașină de descarcerare.
Din primele informații, accidentul în lanț s-a produs din cauza ceții. Pentru a fluidiza traficul în zonă, autoritățile au precizat că toate autoturismele implicate sunt mutate pe banda de urgență. Potrivit organelor de anchetă, a fost deschis un dosar penal pentru vătămare corporală din culpă, iar cauzele luate în calcul sunt ceața și nerespectarea distanței. Aici, la Metropola TV, ne propunem să promovăm educația în toate aspectele vieții, iar la matinal încercăm să respectăm acest deziderat, iar mai departe aș vrea să învățăm cum să ne raportăm la condusul pe autostradă în mod eficient și cum să preîntâmpinăm astfel de incidente. Avem nevoie de specialiști care să ne educe în acest domeniu și aș vrea să fim foarte atenți, pentru că data viitoare, când suntem pe Autostrada Soarelui într-un astfel de context, am putea să evităm un alt dezastru de acest fel. Aș vrea să-i spun bună dimineața pe această cale lui Traian Alexandru Vior, care este instructor auto și de asemenea este creator de conținut pentru canalul de YouTube Doctorul de Permise. Bună dimineața, bine ne revedem și regăsim. Bună dimineața, Georgia, și bună dimineața și telespectatorilor. Mulțumesc pentru invitație. Și noi îți mulțumim de asemenea că ai acceptat invitația noastră. Știu că ai un program încărcat și că ai lăsat pe altcineva să rămână cu lecția nefăcută în această dimineață, dar avem foarte mulți telespectatori care așteaptă informațiile tale și îți mulțumim că ai făcut această concesie pentru noi. Aș vrea să te întreb și în primul rând. Pentru multă lume am făcut-o, pentru că sunt lucruri care trebuie spuse și ținute minte și aplicate. Sunt chiar la examen astăzi, așa că puțin am un respiro și va veni în curând un coleg cu mine în mașină care va conduce în zona unde a fost trimis. Am auzit la știri, în videoul informativ dinaintea transmisiei noastre, că accidentul s-a produs din cauza ceții. Eu nu sunt de acord cu treaba asta și dacă vă amintiți, în fiecare video al meu spun că ori de câte ori se întâmplă ceva altfel decât în mod normal, noi trebuie să reducem viteza. Când mergem într-o zonă pe care nu o cunoaștem, când plouă torențial, când ninge, când este ceață, obligația noastră este să reducem viteza tocmai pentru a preveni acest gen de accidente. Cei mai mulți dintre noi, și pentru că kilometrii de autostradă sunt puțini la noi în țară, dar asta e altă discuție, avem senzația că odată ieșiți pe autostradă nu există nicio limită. Singura limită este cea de 130 de viteză și în cazul unora 130 și ceva până a forța acei 9 km la oră pe care consideră că îi pot avea în plus peste limita legală. Din cauza vitezei și din cauza vitezei pe care au avut-o toți, s-a întâmplat treaba asta. Părerea mea. N-aș ști să-ți spun exact. Mi se pare că e un mecanism acolo pe care ar trebui să-l înțelegem mai bine. De exemplu, din punct de vedere psihologic, emoțional, al adaptării la trafic, ce se întâmplă în mintea conducătorilor în momentul în care se formează un astfel de carambol? Pentru că, ok, avem o mașină în față, se lovește de altă mașină, dar mai departe, până la 50 și de autoturisme care în lanț s-au izbit unele de altele, ce se întâmplă de fapt? Păi nu se întâmplă nimic, pentru că pe noi ne surprinde. Adică noi nu știm ce e în fața noastră, vizibilitatea e una foarte scăzută din cauza ceții și ne trezim că există o mașină oprită, iar noi chiar și de la 90, deci nu vorbim de 130 la oră cât e limita pe autostradă, chiar și de la 70, 80, 90 de km la oră, nu o să te oprești în loc niciodată. Și faptul că s-au lovit atâtea mașini, asta îmi spune mie că au avut viteză. De două ori am fost vara aceasta la mare și vreau să vă spun că am prins ploi torențiale în ambele weekenduri în care am mers și nimeni nu a circulat cu 90 de km la oră sau cu 80, cât era limita conform indicatorului pe ploaie. Toată lumea se ducea cu 130. De asta spun că trebuie să ne scoatem din minte faptul că pe autostradă singura limită este cea de viteză. Nu! Trebuie să ne adaptăm la condițiile de drum. Uite, aș vrea să abordăm împreună un alt subiect foarte important. Primul drum al unui tânăr pe autostradă. Avem 18 ani, am obținut permisul de conducere. Nu știu dacă am făcut neapărat școala de șofer așa cum ne recomanzi tu să o facem, căci ai povestit în repetate rânduri că avem mai multe școli de luat permisul decât de șoferi. Dar, nu știu, m-am pus întrebarea la ora de șofat, cum conducem când ne luăm permisul pe autostradă? Care sunt pașii de care să ținem cont? Cu siguranță am fost într-o mașină cu cineva care are experiență pe autostradă și ar trebui să avem niște noțiuni deja formate, chiar dacă nu am făcut practică pe autostradă. Dar ca o informație pe care să o țină minte un șofer începător pentru a diminua cumva stresul pe autostradă, este că nu trebuie să vă duceți până aproape de viteza maximă, trebuie să circulați cu atât cât sunteți voi confortabil, dar, și aici este un dar,
starea mea de bine și libertatea mea se sfârșește acolo unde începe libertatea celuilalt. Nu putem să circulăm cu mai puțin de 90-95 de km la oră, pentru că asta presupune că o să încurcăm tirurile, o să încurcăm mașinile mari care fac transport, care aprovizionează, care trebuie să ajungă la timp. E bine să ținem cont și de ei. Deci nu vă duceți până aproape, nu trebuie, nu sunteți obligați să țineți pasul cu ceilalți care circulă cu 130, cu 140, dar nici nu mai puțin de 90 nu mergeți, pentru că va fi cineva în spatele vostru care vă claxonează și vă va stresa în plus. Când suntem pe a doua bandă, să spunem că am făcut o depășire, dar am rămas acolo accidental, ne-am proțăpit pe a doua bandă și am rămas acolo. Cum gestionăm acest stres? Este o problemă cu a doua bandă. Eu nu recomand și trebuie să depuneți efort pentru a nu rămâne acolo. Deci în momentul în care am devansat pe cineva, am depășit, cum vreți voi să spuneți, cum spune fiecare, trebuie să reveniți în banda voastră. În banda 2 vor fi toți grăbiți, vor fi cumva agresivi, câteodată cu claxoane, cu flash-uri, cu nu știu ce, și din nou acest lucru este un factor de risc. Iar vis-a-vis de depășire vreau să vă spun ceva. Trebuie să nu mai asociem în mintea noastră să nu mai legăm semnalizarea de trasul de volan. Adică noi știm că semnalizarea se face cumva înainte pentru a comunica cu ceilalți participanți la trafic. Mă auziți bine, da? Da, te auzim. Eu procesam informația că mi se mai întâmplă și mie să concomitent să dau semnal și să trag de volan și... Da, deci în mintea începătorilor, în mintea începătorilor observ tendința de a pune semnalizarea în clipa în care trage de volan deja, ceea ce nu e totuși corect. Noi trebuie să comunicăm eficient. Ce se întâmplă într-o relație în care nu există comunicare? Se termină relația. În trafic, dacă nu comunicăm unii cu alții, riscul e și mai mare și putem ajunge la accident. Așa că atunci când vrei să faci o depășire, uite-te din timp în oglindă, semnalizează din timp, arată celălalt, pentru că și dacă tu faci o manevră greșită, poate că celălalt, având în vedere că știe ce intenție ai tu, îți va facilita cumva, te ferește, pentru că una dintre obligații este și să evităm o coliziune oricând și de către toți participanții la trafic, chiar și aceia care au prioritate. Da? Și atunci dacă noi facem o mică tâmpenie în trafic, dar suntem cu semnalizarea pusă și cineva vede intenția noastră, s-ar putea să ne ferească și să nu se întâmple o coliziune. O coliziune la viteză de autostradă poate fi catastrofală, să știți. Nu se compară cu un dat de mașină, un zgâriat de mașină într-o parcare, sub nicio formă. Este foarte bine punctat acest aspect și astăzi mi s-a întâmplat, de exemplu, un drum spre muncă să anticipez intenția unui șofer din fața mea. Asta cred că vine cumva în timp. Am văzut că a început să frâneze, știam că în zona respectivă se poate face la stânga și am știut că va da semnal la un moment dat să se încadreze. În momentul respectiv, anticipând, eu am reușit să-mi schimb banda ca să nu mă mai opresc, sigur, să pot să fluidizez traficul. Dar e foarte important, uite, pune și pentru fluidizarea traficului, să anunți din timp intenția pe care o ai, astfel încât să putem să ne adaptăm cu toții, să schimbăm banda, să putem să ne continuăm drumul, să nu blocăm fluxul. Și încă un lucru foarte important vis-a-vis de mersul pe autostradă este să păstrăm distanță, să păstrăm distanță de mașina dinaintea noastră. Nu ne ducem până în ultim moment cu accelerație doar ca să avem de unde frâna, pentru că ăsta este un condus ineficient și un condus care ne obosește. Și cu toții știm că avem câteva ore bune de mers până la mare. Și atunci, dacă conducem în maniera asta, vom obosi, ne scade viteza de reacție și riscurile sunt așa cum am văzut. Ce facem dacă n-am fost atenți o secundă și avem o mașină în față, constatăm că nu merge cu viteza cu care rulăm noi și trebuie să depășim mașina de pe banda întâi, încadrându-ne pe banda a doua, dar pe banda a doua vine cineva cu foarte multă viteză. Cum gestionăm emoția frânatului pe autostradă, pe banda întâi? Păi asta este o reacție, asta este o situație care în care n-am ajunge dacă ați ține cont de ce am spus mai devreme. Deci e foarte important să păstrăm distanță, pentru că și dacă cel dinaintea noastră circulă cu viteză mai mică decât mergem noi, avem timp să frânăm. În prima fază putem să luăm piciorul de pe accelerație, să nu mai accelerăm și dacă observăm că nu-i de ajuns, atunci cu frână. Dar sub nicio formă nu vom trece în banda 2 și nu vom forța pe cel care vine din spate cu viteză foarte mare. Deci dacă vouă vă este teamă că ajungem la un moment dat să lovim mașina din față, gândiți-vă cât de greu i-ar fi celui din lateral, din banda 2, care circulă cu viteză și mai mare, să frâneze mai mult pentru a ne evita pe noi. Deci nu, nicio manevră pe autostradă nu se face în grabă și nu se face așa brusc. Totul trebuie gândit și făcut din timp.
Povesteai mai devreme despre flash-uri și claxoane pe banda a doua, cel puțin se întâmplă destul de frecvent, mai ales pe Autostrada Soarelui, și aș vrea să te întreb cum gestionăm această situație. Eu sunt impasibilă, dacă sunt într-o depășire pe banda a doua și m-am cadrat corect, dar din spate, pentru că se mișcă foarte, foarte repede din diverse motive mașina care vine spre mine și ajunge în dreptul meu și îmi dă flash-uri, eu nu mă dau. Aștept să pot să fac manevra de reîncadrare pe banda întâi în ritmul în pe care l-am eu. Dar asta am învățat după câteva drumuri pe autostradă. La început mă panicam, îmi venea să plâng, îmi venea să... Nu știam ce să fac, efectiv, cum să mă dau mai repede de pe banda a doua. Da. Trebuie să știm că drumul nu aparține nimănui. Și nu trebuie să intrăm în panică atunci când cineva ne dă flash din spate, pentru că de cel mai multe ori asta e din aroganță, nu din motive întemeiate. Da? Și atunci trebuie să ne uităm. Avem timp să ne retragem în banda 1 între cele două camioane pe care noi tocmai le depășeam. Dacă spațiul este unul foarte mic, atunci nu o să riscăm să facem loc doar celui din spate că el ne-a dat flash-uri. Da? Ne continuăm frumos depășirea, trecem pe lângă 2-3 camioane și apoi când avem spațiu suficient vom reveni în banda 1. Deci țineți minte că drumul nu aparține nimănui. Nu trebuie să faceți nimic pentru a facilita ceva celui care încalcă viteza, încalcă limita de viteză, pentru că știm foarte bine că cei mai mulți din banda 2 nu au doar 130 de km la oră. Da? Dacă eu din timp am văzut că banda 2 e liberă și m-am angajat într-o depășire de avansare și cel din spate s-a apropiat pentru că are 160, asta nu mai este problema mea. Deci eu, în momentul în care am inițiat manevra, drumul era liber și el era foarte departe, puteam să fac asta. Traian, îți mulțumesc tare mult pentru aceste informații. Este un subiect relevant și sper să se fi desprins aceste idei care să ne ghideze de fiecare dată când pășim cu cele patru roți pe autostradă. Mulțumim tare mult! Oricând cu drag! Da, mulțumesc! La fel! Mai am, să știți, și eu o recomandare personală pentru primul drum al adolescenților cu carnetul proaspăt în buzunar. Pentru primul drum pe autostradă, încercați să mergeți cu cineva în dreapta care are experiență să poată să vă urmărească și niciun caz să citească o carte lângă voi și să nu acorde atenția necesară. Cărțile, să știți că le citiți la mare și de această dată venim cu câteva recomandări. Pentru că avem o domnișoară, este prietena noastră, este din Târgu Mureș și este tiza mea, să-i spun așa. O cheamă tot Dascălu și ne recomandă care sunt cărțile pe care am putea să încercăm să le citim la mare vara aceasta din experiența ei. Bună tuturor! Bine ați venit sau ați revenit pe Ascult și Citesc! Sunteți tot cu mine, cu Loredana, care se visează la mare. Bine, mă visez la mare de aproximativ 2 luni de zile. Și pentru că tot sunt cu gândul așa mereu la vacanță, la plajă, la mare, la soare, am venit cu o listă de recomandări de cărți pe care să le citim pe plajă. Sunt, din punctul meu de vedere, cărți numai bune de citit la mare. Am ales cărți cât mai diferite, din mai multe genuri, ca să aveți de unde alege. Important e să știi ce vrei. Eu de obicei prefer să aleg cărți mai ușurele, să nu intru prea adânc în ceva complicat, deși să știți că mi-am propus anul acesta să-mi iau, de exemplu, o carte de filozofie pe plajă, una de Seneca, Liniște vă rog, însă este pentru prima dată când fac asta, vreau să văd cum mă simt, dar cred eu că s-ar putea să meargă foarte bine acea carte într-un moment de relaxare maxim. Începem cu o carte care, citită la mare și cu mesajul frumos pe care îl transmite, nu are cum să nu-ți placă, credeți-mă. Este vorba despre Pescărușul Jonathan Livingstone de Richard Bach. V-am mai povestit despre această carte, v-am spus cât de mult mi-a plăcut, cât de bine m-a făcut să mă simt și cred că, stând pe plajă printre pescăruși, pur și simplu o să adorați această carte. Richard Bach a scris o poveste pentru cei care își ascultă inima și nu trăiesc numai după reguli, cei pentru care efortul de săvârșire înseamnă o răsplată în sine. Ei știu că viața adevărată se găsește dincolo de aparențe, de aceea locul lor este alături de Jonathan, încercând să-și depășească limitele. Zborul este esența unei păsări, totuși pentru pescărușii din stolul ce trăiește pe malul stâncos al mării, plutirea a devenit doar un mijloc de a-ți satisface nevoile primare. Niciunul în afară de Jonathan nu vrea să se ridice mai sus, să-și atingă sau să-și depășească limitele. Însă pentru Jonathan zborul, măestria picajului, vitezele amețitoare și înaltul cristalin al cerului, este un scop în sine, oferind răsplata nesperată a eliberării spiritului de trup, de spațiu și de timp.
E foarte scurtă, cu multe poze cu pescăruși. Cred că în jumătate de zi de stat pe nisip, pe șezlong, o să vă facă foarte bine. Trecem la Fata cu fragi, de Lisa Strome. Un roman plin de culoare. Știu, acțiunea este în Norvegia și poate nu aveți acea senzație de căldură, dar eu am uitat pur și simplu că în Norvegia nu este foarte cald, nu e ca în Grecia, de exemplu, dar acțiunea are loc într-o mică așezare de coastă în Asgardstrand, cred, deci la strand. În vara anului 1893, mica așezare de coastă Asgardstrand își așteaptă oaspeții din capitala Cristiania, vechea denumire a orașului Oslo, printre care se numără artiști, plastici, oameni de teatru și muzicieni veniți în căutarea liniștii și a unei atmosfere propice creației. Pacea micuței comunități e tulburată de acest exod anual, cu precădere în momentul în care își face apariția tânărul pictor Edvard Munch, personaj controversat și înțeles cu adevărat de puțin dintre contemporanii săi. Așadar, luați Fata cu fragi pe plajă și bucurați-vă de ea. Trecem la un roman de dragoste, Young Adult, sau roman pentru adolescenți, habar n-am pus să traduce, așa că rămân la varianta în engleză, Heartbones, de Colin Hoover. După cum spune și numele, un young adult, ușor de citit, acțiunea se petrece în mare parte pe plajă, cu petreceri pe plajă, cu notat, cu nisip, cu soare, bine, și cu o poveste tristă, dar cred că merge foarte bine când sunteți și voi pe un șezlong cu un cocktail în mână. Să vă spun aici ce scrie. Viața și numele de familie sunt singurele lucruri pe care Bea Grimm le-a primit de la părinții ei. Croindu-și singură un drum prin viață, Bea trebuie să înfrunte din nou singură marile obstacole ale destinului. Cum numai 2 luni o mai despar de viitorul pe care și l-a clădit și de trecutul pe care vrea să-l lase în urmă, moartea neașteptată a mamei ei o lasă fără prea multe opțiuni. Obligată să recurgă la ultima soluție, Bea trebuie să petreacă vara pe o peninsulă din Texas, alături de tatăl ei, pe care nici nu-l cunoaște bine. Vrea să treacă neobservată de cei din jur până la sfârșitul verii, dar noul ei vecin, Samson, îi dă planurile peste cap. M-am convins? Ei bine, Heartbones, Colin Hoover, pentru cei care citesc literatură pentru adolescenți. De dragoste. Ajungem și la un laureat al Premiului Nobel pentru literatură, este vorba despre John Steinbeck cu a sa carte Perla. După cum vedeți, este o carte foarte, foarte subțire și numai bună de citit pe plajă, pentru că despre asta vorbim, nu? Da. Poveste de o simplitate clasică născută dintr-o legendă mexicană, Perla explorează secretele firii umane, adâncurile întunecate ale răului și luminoasele posibilități ale iubirii. Este o poveste simplă cumva, dar care te prinde, are până în 200 de, nu, 100 și ceva de pagini, deci vă dați seama că o puteți citi pur și simplu într-o zi când stați liniștiți la plajă. Și de ce să nu ajungem și la cartea lui Ernest Hemingway, și anume Bătrânul și Marea. Este cu un mesaj frumos, puternic, emoționant. Cu toți ați auzit despre Bătrânul și Marea, probabil că mulți ați citit-o deja. Zic că este o carte potrivită pentru vacanța noastră la mare. Un alt laureat al Premiului Nobel pentru literatură, William Golding, cu a sa carte Împăratul Muștelor. Știu, este o carte destul de greu de digerat cumva, având în vedere că în această carte acțiune este destul de dură, pentru că este cu copii. Copii care încearcă să supraviețuiască pe o insulă pustie. Eu am ales-o în primul rând pentru că este pe o insulă pustie și cred că dacă ați fi pe o plajă, de exemplu, cu puțină lume, o plajă mai retrasă, ați intra într-un film destul de interesant așa, probabil și dubios, citind această carte. Probabil că ați încerca să vă simțiți ca și cum sunteți singuri pe acea plajă, pe acea insulă și trebuie să supraviețuiți. Acesta este motivul pentru care am ales eu cartea. Știu că nu e o lectură neapărat așa lejeră, pentru că te afectează un pic ceea ce scrie aici în carte, însă v-am spus că am din toate genurile ca să aveți de unde alege. Poate că nu toți citiți ca mine cărți așa de citit într-o zi. Lejer. Am ales, evident, și o carte cu mister,
detectiv polițist, nimeni alta decât Agatha Christie cu 10 negri mititei. De ce? Pentru că acești negri mititei, 10 la număr, se află într-o casă de vacanță undeva pe o insulă. Și poate că dacă și voi sunteți la mare și citiți această carte, la fel, pe o plajă mai pustie, o să aveți impresia că cineva vrea să vă omoare. Dacă vreți în vacanță și genul acesta de vibe, de mood, Agatha Christie este potrivită. Trecem mai departe la o altă carte interesantă de citit pe plajă. Gândindu-mă acum ce cărți am ales, o să credeți despre mine că sunt foarte dubioasă. Albert Camus, Străinul. Da, am ales și această carte în această categorie. Bine. La doar câteva luni după ce nu manifestase nicio umbră de sentiment la mormântarea mamei lui, protagonistul romanului Străinul, nu pronunț numele pentru că îl pronunț greșit, ucide un arab. Este momentul când povestea se desparte. Mai întâi ne poartă spre trecut, unde asistăm la viața relativ banală a unui funcționar din Alger, moartea mamei, prietenia cu vecinul Raymond, relația cu o fostă colegă de serviciu, ajutorul dat lui Raymond ca să se răzbune pe o iubită presupus infidelă. De aici însă lucrurile devin tot mai tensionate, căci iubita lui Raymond e algeriană, iar fratele ei îi va urmări pe francezi ca să-i răzbune onoarea. Personajul principal îl întâlnește la un moment dat pe plajă și îl împușcă într-o clipă de inexplicabilă dezorientare. Romanul a fost descris în mai multe feluri. Portretul unui sociopat, o critică a societății care nu acceptă în rândurile ei inși aparent lipsiți de orice umanitate sau, dintr-o altă perspectivă, o poveste postcolonială. Da, avem și un roman de citit pe plajă pentru sociopați. Ce pot să vă mai spun? Dacă doriți să citiți ceva și cu omoruri pe plajă, ca să vă simțiți mai bine în vacanță, Străinul de Albert Camus. Dacă alegeți să mergeți la mare sezonul acesta, să știți că lucrurile nu mai sunt ce au fost odată, nici plajele nu mai sunt la fel, iată că părinții riscă să primească amenzi în anumite contexte, așa că haideți să ne informăm puțin, să vedem care sunt regulile de urmat la mare în acest sezon estival și o să ne vină în ajutor domnul Gabriel Culea, coordonator al Serviciului Salvamar al Asociației Naționale a Scafandrilor Profesioniști și Salvamarilor din România pentru stațiunea Mamaia și pentru plajele din Constanța. Bună dimineața! Bun. Alo, bună ziua, bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Și noi vă mulțumim că v-ați alăturat matinalului. Știu că aveți foarte multă treabă și că riscați în orice clipă să plecați de lângă telefon în cazul în care apare vreo urgență, așa că o să încercăm să profităm de timpul pe care ni-l acordați și aș vrea să vă întreb ce lucruri s-au schimbat anul acesta pe plajele de pe litoralul românesc. Cu mare plăcere. Faptul că s-a făcut această închipare, cum toată lumea știe, pe partea de nord a stațiunii, zona de îmbăiere, față de cum era un an de precedență, dacă aveam o zonă de îmbăiere de 150-200 de metri, anul acesta este mult mai scurtă, 50-60 de metri. Turiștii trebuie să știe că depășirea geamandurii, zona de siguranță unde adâncimea a apei nu depășește 1,5 metri, pot pune într-un pericol mult mai mare, pentru că ei știau că încă adâncimea va scădea mai încet, dar acum poate din prima să fie o adâncime foarte mare, 2 metri, 2,5 metri. Ceea ce pentru o persoană care nu este experimentată sau nu știe să noate, poate intra în panică și să fie într-o situație neplăcută. Pentru a vă ușura și dumneavoastră treaba, aș vrea să vă întreb care sunt regulile de bun simț pe care ar trebui să le respectăm la plajă, astfel încât să rămânem în siguranță. La câteva sfaturi. În primul și primul rând trebuie să începem cu culorile salvamarului. Culorile salvamarului sunt culori internaționale, sunt compuse din culoarea roșii și galben. În momentul în care noi începem activitatea la punctele de observare, cum sunt foișoarele sau baze, se arborează steagul roșu cu galben, ceea ce semnifică prezența salvamarului, plaja este supravegheată de salvamar. În momentul în care se arborează și steagul galben, concomitent cu cel roșu și galben, salvamarul atenționează turiștii că începe să fie pericol în apă. Ondulația va să fie din ce în ce mai mare, să înceapă să crească riscul de mec și atunci este permis doar celor experimentați care știu să nate foarte bine. Mare atenție, părinții trebuie să nu mai lase copiii nesupravegheați în apă cu obiecte gonflate, gen saltele, colaci, pentru că
pot interveni într-o situație neplăcută și riscul de anex să fie crescut. În momentul în care se arborează steagul roșu, înseamnă că este interzis la scăldat. Riscul de anex este foarte crescut. Turistul trebuie să respecte această semnificație. El nu este arborat doar de dragul de a nu-i lăsa. Noi încercăm să-i prevenim, să le explicăm că își pun viața în pericol. În momentul în care marea se liniștește, atunci poate să intre la îmbăiere. La geamanduri cum ne raportăm? Căci câteodată ne place să mergem în afara lor, câteodată le mai și mutăm. Aici ce reguli sunt de urmat? Încercăm să le explicăm că sunt mult mai multe pericole. De multe ori turistul sau turiștii doresc să depășească această geamandură, spunând că îi știu să nuate foarte bine, că nu este o problemă, chiar dacă adâncimea apei se mărește, pentru că ei se descurcă. Dar apar alte pericole. De exemplu, sunt activități nautice, șalupe, jet ski-urile, care el își desfășoară activitatea. El depășește această zonă de siguranță. Cel care conduce acea embarcațiune știe că este zona lui pentru agrement, pentru că nu are voie să intre cu aceste embarcațiuni în zona de îmbăiere și atunci pot fi accidente. Plus de asta, mai sunt activități de kite, de exemplu, stand-up paddle sau kayace. Deci este o zonă destinată celor care practică sporturile nautice. Aici trebuie să înțeleagă. Cei care doresc să nuate, poate să nuate paralel cu malul, pe linia geamandurii, sunt o grămadă de mii de metri, să spunem, kilometri de plajă în care poate să nuate pentru cei care doresc să facă această sportivă. Am înțeles că regulile jocului s-au schimbat puțin și pentru părinți și că aceștia riscă amenzi în cazul în care își lasă copiii nesupravegheați. Mai pot ei să apeleze la ajutorul dumneavoastră în cazul în care nu reușesc să identifice unde anume este copilul lor? Da, această regulă bănuiesc că este în sudul litoralului. La noi, unde administrăm ca și plajă, stațiunea Constanța, plaja, stațiunea Mamaia, plaja din Constanța, plaja Modern, nu avem această restricție. E clar, fiind plajele foarte aglomerate, trebuie să fie foarte atent, pentru că ei își pierd repede orientarea și avem cazuri aproape zilnice, de cel puțin 7, 8, 10, poate chiar și mai mulți copii pierduți. Deocamdată până acum nu au fost, să zicem, într-o situație în care să nu fie găsit un copil sau să fie mult mai grav, să fie rămas în apă și să fie într-un eveniment nedorit. Părinții trebuie să fie foarte, foarte atenți. La noi funcționează un sistem cu o brățară, am înțeles că este o asociație care se ocupă. Sunt niște brățări care se pun la mâna copilului cu un număr de telefon, numele copilului. În momentul în care noi, de multe ori noi, găsim pe copilaș și să anunțăm părinții să poată și să vină să ia. Aș vrea să vă mai întreb ceva în această dimineață. Cu siguranță am văzut de-a lungul timpului știri care sună cam așa. Un om a fost salvat de la ne cu ajutorul salvamarilor și al turiștilor care se aflau pe margine. Într-un astfel de context în care este pus în pericol viața unei persoane, din perspectiva dumneavoastră de salvamar, cum ar trebui să reacționăm noi de pe margine? Mai mult vă încurcăm sau putem să oferim un ajutor real? De foarte multe ori noi suntem alertați de turiști. Noi, de exemplu, să spunem, în stațiunea Mamaia suntem în jur de 60-70 de salvamari, dispuși pe aproape 20 de puncte de observare. Distanța între ele este de 3-400 de metri. Fiind foarte aglomerat, sunt situații în care de foarte multe ori se poate întâmpla ca o persoană să aibă nevoie de ajutor, unde adâncimea apei este foarte mică. Nu știu, s-a făcut rău, căzut în apă cu fața și atunci primul care îl observă este turistul. Dacă este într-o situație în care acea persoană a depășit o zonă de siguranță și este foarte agitat, este foarte important ca persoana care vrea să intervine, să salveze, să fie foarte atentă, pentru că și ea la rândul ei poate să ajungă într-o astfel de situație, pentru că acea persoană este disperată, nu mai face diferența între un colac și un om, se agasă de acea persoană și e foarte greu să se elibereze. Atunci e bine să anunțe imediat salvamarul, pentru că el are echipamentul necesar pentru a interveni. Dacă totuși se află într-o astfel de situație, trebuie să evite să ia imediat contactul cu el, să-l ia prin surprindere pe acea persoană, de obicei noi acționăm prin spatele ei să nu ne observe, să-i vorbească, să-i spună să stea calmă, că a venit să-l salveze, acea persoană se va liniști și împreună să poată să vină la mal sau să vină ajutoarele să poată vină împreună într-o zonă de siguranță. Deci e foarte important să nu se grăbească imediat
pentru că și la rândul lor poate să-și pună viața în pericol. Cel mai bine e să anunțe imediat salvamarul, noi avem echipament necesar pentru a putea intervine în astfel de situații. Vă mulțumim tare mult pentru toate aceste informații, domnule Gabriel Culea, și acum să știți că o să vă lăsăm să vă întoarceți la treabă. Sunt convinsă că aveți nevoie să fiți cu ochii în patrul în fiecare moment. Mulțumim tare mult pentru această intervenție. Și noi vă mulțumim foarte mult, oricând, cu mare plăcere. La revedere! La revedere, mulțumim! Să știți că mai departe o să aveți parte de o altă surpriză din partea noastră în această dimineață. Alături de mine se află, așa cu minte și răbdătoare, o domnișoară extrem de frumoasă, o artistă tânără, și o să vă las să vă bucurați așa puțin în această dimineață din punct de vedere vizual și nu numai, pentru că o să ascultăm și o piesă din repertoriul ei. Andreea Di este numele ei. Bună dimineața și bine ai venit! Bună dimineața, bine te-am găsit! Mi-a plăcut partea cu domnișoară, mi-a plăcut și partea cu tânără, e ok? Aș vrea să-mi povestești puțin despre tine. Mie îmi place foarte, foarte mult cum arăți. Mulțumesc frumos. Aș vrea să-mi spui ce înălțime ai. 1,78 m. Wow! Fără tocuri, da. Foarte tare! Bine, nici tu nu poți să spui că ești foarte mică de înălțime. 1,70 m. E ok. E ok. E acolo. E... Știi care e avantajul tău? Că nu dai cu capul când te urci în mașină, cum fac eu, de exemplu. Cum ai început să cânti? Te-a descoperit cineva în copilărie? Să cânt la vârsta de 12 ani, în corul școlii. Profesoara de muzică m-a descoperit. Cântam în corul școlii. Mi-a plăcut foarte, foarte tare, doar că ai mei părinți erau ingineri și sunt în continuare. Și atunci a zis, băi, tu trebuie să-ți vezi de carte, nu de cântat și de zdranga-zdranga. Și atunci mă duceam pe ascuns la orele de canto. N-am avut ce să fac. Și au avut încredere, de fapt, în talentul meu și au dat seama că am talent în, nu mai știu cum, ce an. Ideea era că aveam 17 ani și a trebuit să merg cu ei, că eram minoră, și am ajuns în finală la Popstars, primul concurs dedicat muzicii. Uite, ești un exemplu pentru copiii care doresc să-și urmeze pasiunea în ciuda faptului că familia nu îi susține neapărat. Sunt convinsă că în continuare, deși traversăm, iată, generație cu generație, cumva lucrurile nu mai sunt de aspre. Dar sunt convinsă că și acum se confruntă copiii cu această problemă. Nu important mă lasă părinții. Este să-ți dorești foarte tare și să muncești pentru visul tău, indiferent care este. Eu, de exemplu, copilului meu îi spun, chiar dacă are 4 ani, să fie cea mai bună în ceea ce îi place. Adică ea, dacă vrea să facă muzică, o să facă muzică, dacă vrea să fie, nu știu, inginer, o să fie inginer. Eu o să o susțin în tot ceea ce face, doar că îmi doresc de la ea să muncească foarte tare, pentru că fără muncă nu va ajunge unde își dorește. Și să fie cea mai bună în ceea ce face, indiferent de domeniu. Cum reușești să îmbini muzica, partea profesională, cu viața de familie? Păi, cumva la mine sunt mână în mână, să zic așa, pentru că și soțul meu este în domeniu. Și e simplu, noi și lucrăm împreună, el îmi compune piesele, eu îi le cânt. Cumva e ok. Mi se pare o poveste foarte frumoasă de dragoste. Cum simți tot acest proces? Ai pe cineva alături care ți-e atât de apropiat și care să știe cum ești, cine ești și să compună special pentru tine? Este foarte ok pentru că știe exact ce-mi place, dar în același timp este și complicat pentru că eu fiind, el este subiectiv și atunci de la mine își dorește tot ce e mai bun din mine, adică să cânt perfect. De multe ori stăm și câte 3-4 zile, de exemplu, dacă lucrez cu alți compozitori, am tras în câteva ore și gata. Dar de când lucrez cu el, este foarte exigent față de atunci când lucrează cu alți artiști. Melodia Zuli Zuli este compusă de soțul tău? Da, da. Și de el. E o colaborare cu mai mulți compozitori. De el, de Dael Damșa, de Emma Oancea, care a făcut versurile, și bineînțeles de Boyflow din Spania, care și-a făcut partea lui de linie și de text. Pentru această melodie, având în vedere că a colaborat și cu alți compozitori, cum a fost chimia dintre voi, energia dintre tine și soțul tău, mai fost la fel de exigent sau i-a mai lăsat și pe ceilalți să-și dea cu părerea? Nu, este la fel de exigent, indiferent cu cine lucrează. Nu, este la fel. În ceea ce mă privește pe mine, la tras voci, așa, este la fel de exigent, indiferent. Aș vrea să ascultăm și noi melodia în această dimineață. Sigur. Pentru că le-am promis celor de acasă că îi voi răsfăța și din punct de vedere auditiv. Și ne întoarcem în platou să te mai descos puțin, să-mi povestești poate și despre vacanță. Cu drag. Iar acum vă invit să o ascultați pe Andreea Di și pe Zuli Zuli, melodia cu care ne răsfăță în această dimineață. Noi revenim în platou, așa că rămâneți alături de noi. Și aș vrea să-ți mărturisești ceva, să știi că ești una dintre cele mai frumoase femei pe care l-am văzut în viața mea, live, și și clipul, să știi că e pe măsura personalității tale. Da, eu sunt Zuli Zuli, adică mă reprezintă foarte, foarte bine piesa asta, e ok. Cum a fost la filmare? Ați avut cadre destul de excentrice, ca decor? La filmare
de tehnologie, da. Și să vă permiteți să faceți un asemenea. Acum poți să colaborezi în orice țară fără să, fără măcar să vă cunoașteți față în față. Faptul că te lași surprinsă de viață, sunt convinsă că îți pregătești noi lansări și concerte. Da, pregătesc o piesă nouă și un pic stilul. A fost Silvia o piesă foarte, foarte interesantă și eu o să sun un pic stilul. Cred că undeva pe în septembrie, octombrie, data. Deci după ziua ta, practic. Da, după ziua mea, da. Da. Pentru... Mă bucur și eu de vacanță. Intră copilul acum în vacanță, scapă de grădința de vară. E ok. Unde mergeți în vacanță? Uite, dacă tot timpul și mai ne-am întors, după cum... Am văzut, am zis că poate, poate. Da, nu, am fost în Grecia, ne-am întors acum două săptămâni. Am prins fără faza aia cu testul PCR. Și bine, noi suntem vaccinați, dar mă gândeam să nu fim pe cea mică cu... Da, testele și cu bețișoarele și cu, da, mai ales că a fost la grădință și a tot făcut teste din astea și când vede, doar când vede bețișorul fuge. Draga, de ea mi se pare greu pentru copii în perioada asta să treacă prin astfel de experiențe. Da, asta e, decât să, adică decât să fie bolnavă, mai bine a fi. Să știi că se menține foarte bine bronzul pe pielea ta. Aș fi mulțumesc, am mai dus un pic curând. Și aș vrea să-l reînnoiesc, mă gândesc unde o să plec. Uite, de exemplu, mâine mă gândesc să plec la munte câteva zile. Pentru că dacă tot am fost la mare, să mergem și la munte, mai ales că e foarte, foarte cald afară. Așa că... N-am încercat niciodată bronzul de munte, dar am auzit numai lucruri bune despre el, deci... Da, n-am stat la plajă niciodată la munte, dar niciodată să nu spui niciodată. Mai țintești o destinație exotică pe undeva prin afara țării? Cu toate restricțiile, bănuiesc că... Sincer, să mai țintesc vreo destinație exotică cu noua tulpină, așa că cred că voi rămâne acasă în România. O să țintesc să merg prin Maramureș, prin Sobuciterica, pentru că era foarte mică și na, nu puteam să mă duc. Acum e destul de măricică și înțelege lucrurile. Sunt convinsă că ești întrebată destul de des ce faci pentru a arăta atât de bine, dar aș vrea să te întreb altfel, pentru că rutina e una personalizată, fiecare femeie e diferită, dar înăuntru tău, ce secret te ascunzi? Care e mentalitatea ta despre starea de bine, despre felul în care arăți? Cum? Păi, starea de bine, cel puțin din punctul meu de vedere, vine din interiorul tău. Adică, nu știu, pur și simplu trăiesc viața din plin. Adică, pe mine am ajuns la stadiul în care cred că nu mă mai surprinde nimic. Orice veste ar veni, nu mă surprinde. Într-adevăr, există posibilitatea să mă afecteze pe moment, dar sunt lucruri care nu depind de tine și atunci trebuie să trăiești viața din plin, să te bucuri de ea, să iei lucrurile așa cum vin și cam asta e tot. Iar apropo de siluetă, dacă la asta te referi, să zic așa, nu țin un regim aparte, nu mănânc dulciuri, sucuri și pâine de luni până vineri. În weekend... Liber la distracție. Liber la distracție în ceea ce privește mâncarea și fac într-adevăr sport de 5 ori pe săptămână, adică de 3 ori sală și de 2 ori pe săptămână fac pilates. Foarte... Dar nu pentru a arăta într-un fel, ci pentru a mă simți eu foarte bine, adică sportul mă calmează foarte mult. Despre rutina de păr așa în câțiva pași simpli, ce poți să-mi spui? Căci cred că e cel mai dificil păr din lume. Rutina de păr este curly girl method, fără șampoane osulfați, fără durează. Deci rutina mea... Norocul meu că în această curly girl method trebuie să te speli o dată pe săptămână pe cap. Căci altfel ar fi un dezastru, că durează cam 2 ore să stai o oră cu masca în păr și după aia clarifiere și așa mai departe. Da. A, deci curly method-ul pe care îl făceam eu nu era curly method, dar acum înțeleg de ce nu a funcționat. Nici eu n-am știut. Deci până acum, să zic așa, cred că de vreo 6 luni țin metoda asta, nu știam de ce părul meu nu stă ca o mătură sau băi, ce are părul, ce să-i fac, ce să... Și mi-am dat seama că, de fapt, nu îi dădeam ce trebuie. Și m-am documentat, m-am interesat și am ajuns, până la urmă, la o soluție foarte bună. Să știi că data viitoare, când vii la noi, o să te descoți mai pendelete despre această metodă. Da. Da. Îți mulțumesc tare mult. O grămadă de teste, trebuie să vezi dacă are proteină, prea multă, prea puțină. Prea... Da, e complicat. E complicat. O lăsăm pe data viitoare și îți mulțumesc tare mult că ne-ai vizitat mulțumesc astăzi. Mulțumesc și eu de invitație. Și îți doresc mult succes pe mai departe și să-ți păstrezi această stare de bine pe care sunt convinsă că ai dat-o mai departe și telespectatorilor noștri. Mulțumim. Mulțumesc. Să știți că o să ne mai informăm. Cred că informația a fost cuvântul zilei aici la Matinal și aș vrea să luăm legătura cu colega mea, Iulia Bălușă, să ne povestească ce s-a mai întâmplat, ce urmează să vedeți în jurnalul de știri. Bună dimineața, Iulia! Bună dimineața, Georgia! Bună ziua, doamnelor și domnilor! La început de săptămână vin cu noutăți pentru telespectatorii Metropola TV. Și avem vreme extremă în România, o furtună puternică a făcut prăpăd noaptea trecută în Cluj-Napoca în doar 20 de minute cât a durat furtuna cu grindină. Străzile au fost inundate, mai mulți copaci au fost puși la pământ, inclusiv acoperișul unui liceu a fost luat pe sus de vântul puternic. Și avem noi probleme în sistemul medical din România, exodul
medicilor a crescut în țara noastră. Peste 2000 de doctori au cerut să profeseze în alte țări în anul pandemiei și vom afla în jurnal de la medici ce anume îi determină să plece peste hotare, iar la final vin cu vești bune pentru britanici. De astăzi se renunță la aproape toate restricțiile. Cu toate acestea, premierul Boris Johnson nu va sărbători pentru că s-a izolat la domiciliu după ce a intrat în contact cu o persoană infectată. Măsurile vor fi înlocuite însă cu recomandări, dar mai multe vă spun imediat în jurnal de la ora 12. Georgia? Mulțumim tare mult, Iulia, pentru toate informațiile. Cu Iulia vă revedeți în câteva momente după pauza de publicitate. Noi am ajuns la final de matinal și dacă o văd pe Iulia într-un roz pudrat, aș vrea și eu de asemenea să mulțumesc bluzat Moda Urbană pentru acest outfit de astăzi. Poate că nu o să dau tonul cromatic pentru cei care urmează după mine, dar mi-aș dori să adopt energia pe care am încercat noi să vă oferim astăzi la matinal. Sper că v-a prins, sper că ați plecat la drum cu zâmbetul pe buze și cu informații noi pe care să le povestiți celor dragi. Ne revedem și mâine dimineață ca să povestim mai multe. De la ora 9 vă aștept și vă doresc o zi superbă!